Salut! Aici avem iepurii. Vă arăt puțin așa pe deasupra. Iepurii aceștia au o lună și 5 zile. O să încerc să-i las cât mai mult timp cu măsa, pentru că este ultima serie, cred eu, pe anul acesta cu iepuroaicele. Aici avem a doilea. Asta tot e a doilea serie a ei. Are 8. Iar au 20 nu știu cât de zile. Nu știu exact. Dacă ajung la 25, nu cred. Aici avem alta, aceeași vârstă, același număr de iepuri, iarăși 8. Iarăși o să încercăm pe toți aceștia, dacă în cap, să-i lăsăm cât mai mult timp posibil este. Aici nu-i femela, am vândut-o, deci glumesc, nu am vândut-o. Acum fată, uitați-vă că s-a smuls, fără să o deranjăm foarte mult. Chiar acum fată. Nu știu dacă se vede, nu cred. Dar după ce termină să fete, cred că o să vă filmez. Aici avem iepurașii acum fătați. Nu știu dacă a terminat de fătat măsa sau dacă a făcut o pauză. O să vedem. Iar momentan are 6. Știu că unii cred că dacă atingi iepurii când au o zi, două, îi lasă măsa, dar nu este drept. Eu pun mâna când vreau. Nu am pățit niciodată nimic. Cu orice iepuraică care am 4, iar n-am avut niciodată așa problemă. Acum vă arăt masculii. Sunt aceștia, ăsta este unul. Ăsta este tata al puilor care acum a fătat. Este foarte fain masculul. Mare. Aici am altul. Iar mă scuzați dacă este puțin mizerie, dar trebuie să fac în curând. Le-am coborât aici niște fân în cușcă, pentru că ăștia mici nu ajung. Iar să se hrănească, le cobor aici pe cușcă. Acolo au o adăpătoare. Ce-i, mă? Aici avem pe ăștia mijlocii. Sunt foarte blânzi. Uitați-vă. Dintre ăștia negri o să-mi opresc 2. O femelă și un mascul. Să-mi fac eu o linie proprie de iepuri. Este o încrucișare de rasa California și cu un fluture, nu fluture german, iar un fluture de rasă comună. Cam așa a fost tatăl lor. Măsa acum are iepurași mici. Ăia de 20 de zile, una dintre ele. Iar cei albi sunt de la altă fătare care nu prea a fost reușită. Aici mai sunt câțiva. Dintre ăștia tărcați am dat o femelă la cineva care a dorit să cumpere. Iar aici avem pe ăștia mai mari. Ăștia mai mari sunt de vânzare, iar cei care nu o să fie de vânzare o să meargă la sacrificare, din păcate. Sunt foarte faine femelele, uitați-vă ce corp au. Nu se vede nimic, niciun os. Deci tu pui mâna la ei și nu se vede nimic, niciun os. O blană destul de bine, iar foarte bine, îmi plac femelele acestea. Să vă spun că acestea 3 sunt din asta care acum a fătat. Este măsa. Aceștia 2 și cu aceștia 2 femele și 2 masculi. Ăștia sunt din femela care v-am arătat mai înainte, cu iepurii mei mari. Am vândut de aici 2 femele. De aici am vândut una.
Iar de aici am vândut 2 masculi, frați cu ăștia de aici. Deci am mai rămas ăștia, ăsta o să meargă la sacrificare. Mă scuzați dacă nu se vede prea bine. Ăsta merge la sacrificare. Uitați-vă cum ține urechea în jos. Nu este bine pentru această rasă. Iar nu merită să îl vând sau îl țin. Acesta este mai bine. Ăsta poate să meargă la vânzare. Deci aceștia sunt iepurii mei. Un videoclip așa repede. Acum voi arăta și puișorii care am de găină. Mă scuzați dacă nu se vede prea bine. Suntem la întuneric. Ăștia au, mi se pare că cel mult 20 de zile. Măsa este aceasta, adoptivă. Am adus ouă de la găini de rasa Isa Brown. Iar i-am pus la această femelă, această găină, iar i-a crescut foarte bine. Mai avem aici o cloșcă. Asta este soră cu cloșca de înainte. Are ouă. Astea sunt ouă de mai multe rase. O să vedem ce va ieși. Aceasta a crescut 6, niciunul n-a murit. Iar aici avem bătrâna, care deja a crescut niște pui, care acum sunt mai mari. Are 13 ouă, deci ați auzit bine, 13 ouă. Este o găină de rasă pitică, iar a ținut atâtea. Are 7 ouă de Isa Brown, iar 6 de-a ei și rasa aceasta. Aceștia sunt primii puișori care am scos eu anul acesta. Sunt ăștia 2 și ăștia 2. Nu prea a fost reușită această serie. Iar sunt și ăștia rasa Isa Brown. Ăsta este cocoș, îl voi ține. Ăla este cocoș, nu îl voi ține. Asta este o găină, asta la fel. Cloșca anterioară care am arătat cu 13 ouă a fost crescuți de ea acești pui, iar acum are, dacă nu greșesc, 5 zile de când clocește găina. Foarte repede se lasă la clocit această rasă, iar sunt mulțumit. Aici avem mai mult puișori de rasa Isa Brown, deci sunt frați cu ăia mai mari și ăia mai mijlocii. Sunt toți de la aceeași găini. Le-am adus ouăle de la un prieten și le-am pus la găinile mele. Ăștia au ieșit 7, foarte faini. Nu știu dacă ajung la 15 zile, nu cred. Asta este tot o găină soră cu cele care au crescut pui, care cresc pui. Iar ăștia sunt. Eu vă mulțumesc pentru vizionare, sper să vă plăcut animalele mele, iar ne vedem data viitoare. Pa, pa!